În infovideo. În acest infovideo vreau să vă spun că vreau să mă apuc de o serie de adevăr și provocare și vreau să vă rog să-mi lăsați în comentarii provocări. Și da, știu că mi se vede lumina, este soare afară și dacă mă pun așa nu o să vedeți nimica. Mai degrabă stau așa și mi se vede pe partea asta a feței foarte iurea lumina, dar nu contează asta pentru voi. Contează că vreau să vă spun că mă apuc de această serie și mă voi ține de ea până ce voi face măcar 30 de episoade. Și da, cam atât a fost cu acest infovideo. Eu am fost Ștefan, iar până la final vă las să ascultați ce voi vorbi eu. Și provocări vreau să le primesc în comentarii, nu pe Facebook. Sau dacă vreți, dați-mi-le și prin mesaj pe Facebook, pe privat, cei care m-au. Da, deci cam atât cu acest episod. Eu am fost Ștefan, data viitoare. Pa!